Salut și bine ați venit la un nou episod. În acest episod este vorba de un tutorial. O să vă arăt cum să faceți un basic edit în Photoshop. Desigur, trebuie ca poza să fie una făcută decent. Cum e aceasta, am ales-o pe aceasta pentru că este cea mai bună poză la care pot aplica un edit. Ok, poza aceasta am postat-o și pe Instagram. Bine, editul final am postat pe Instagram. O să începem prin a elimina o persoană din fundal care probabil nu vrea să apară sau etc. Păi, prima dată pentru a elimina o persoană din fundal putem folosi Healing Brush tool-ul sau putem folosi un Layer No Curves. Eu o să folosesc Layer-ul Curves pentru că, sincer să vă spun, îl prefer pe ăsta. Nu strică imaginea deloc. Ok, o să dăm la un bright puțin mai low. Spre exemplu, ăsta. O să apăsăm Ctrl-I. O să ne apropiem de imagine și o să apăsăm pe brush tool. O să observăm că deodată când începem să folosim brush tool-ul se închide puțin imaginea. Încă o dată, folosiți numai zona în care doriți să fie ascunsă. După ce ați făcut asta, puteți să editați din layer. Uite, spre exemplu, dau la un bright mai low, foarte low. Și cred că ăsta e perfect. Sau poate chiar și ăsta. Ok, după ce am terminat de eliminat o persoană din fundal, putem începe cu schimbarea culorii ochilor. Cu siguranță ar trebui să alegeți o culoare cât mai aproape de realitate, astfel încât să nu existe comentarii de genul că ți-ai schimbat culoarea, ți-ai pus... Ei, nu înțelegi ce vreau să spun. Pentru a face asta creăm din nou un layer numit Curves. Cred că este cea mai ușoară metodă. Dăm un lightning puțin mai mare, apăsăm din nou Ctrl-I, ne apropiem de ochi cu brush tool-ul, cu siguranță setăm un 20 de pixeli. Cam așa, 26, bănuiesc că e perfect, nu, hai să selectez 20 să fie 21. Ok, de ce mi-a selectat un 21, ok. Încercăm pe cât de mult posibil să nu atingem retina, pentru că pentru a nu ieși foarte light. Ok, eu cred că este perfect. Acum, după ce am aplicat layer-ul ăsta de curves pe ochi, creăm un nou layer numit Hue and Saturation. Apăsăm Colorize. În momentul ăsta ne putem alege culoarea ochiului. Uite, spre exemplu, o să aleg un albastru puțin mai închis, nici chiar așa. Poate puțin mai light. Okay. Cred că este perfect. Da. Apăsăm Ctrl-I din nou cu brush tool-ul pe ochi. Încercăm din nou să nu atingem retina. Ok. Cred că este perfect. Cu siguranță o ieșit foarte mult în evidență, dar nu. V-am făcut doar să vă exemplific. Ok, după cum vedeți pe imaginea aceasta este cam mult praf. Cu siguranță putem să-l facem să nu mai iasă atât de mult în evidență, dar nu-l putem elimina de tot. Bine, îl putem elimina, doar că în poza asta nu pot să vă arăt exact, în momentul ăsta nu pot să vă arăt exact cum să-l facem, pentru că poza vreau să fie cât mai puțin editată, cât mai basic să fie editul. Ok, din nou creăm un layer No Curves. Îl ducem puțin mai închis și observați că în momentul ăsta praful nu mai este așa de în evidență. Apăsăm din nou un Ctrl-I. Tot cu brush tool-ul, de data asta pot să-l pun la vreun 400 și ceva, cred. Da, este perfect. Chiar 400 și ceva. Oh, god. Da, 400 și ceva e perfect. Și începem să
îl folosim pe... Bine, dacă doriți mai multă precizie, cu siguranță o să dați puțin mai mult. O să dați un zoom și o să folosiți un size mai mic. Ok. După cum vedeți, deja arată mult mai bine. Mai dăm puțin pe aici, e perfect. Ok. Aproape am terminat editul basic. Dar văd că nu-mi place mie ceva aici. Da, am o aluniță aici și cred că o să o elimin. Ok. Alte mici imperfecțiuni, puțin aici, cred, puțin aici. Puțin aici, aici și acolo. Și cred că foarte puțin în zona asta. Da, cred că este perfect. Ok, cam ăsta ar putea fi un edit basic, nu chiar cel mai basic, pentru că într-un edit basic nu schimbăm ochii, dar cred că ar fi unul dintre cele mai bune edituri pentru o poză pe Instagram. Putem să mai modificăm brightness-ul și contrastul. Cred că o să modific puțin mai multă lumină, puțin mai mult contrast și cred că este perfect. Putem să ne adăugăm și o semnătură și asta cred că o să o fac și eu. O să-mi adaug semnătura pe poză. Ok, da. Ok, apăsăm Ctrl-T. Modificăm size-ul semnăturii. Și este perfect. Acum puteți să-i dați save. Un export, de fapt. Puteți să-i dați export, să vă trimiteți pe telefon și să o postați pe Instagram. O să arate chiar super bine și o să primiți multe comentarii super interesante. Nu uitați, dacă mai vreți episoade de genul cu tutoriale în Photoshop, puteți să-mi lăsați în comentarii ce fel de tutoriale mai vreți și cu siguranță am să le fac. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să dați un share și un like și ca de fiecare dată v-am lăsat.